Cine este sirena lui tati acolo? Înnată sirena singură? Vai! Vai, ce sirena are tati acolo? Nu te băia, niciodată. Cum faci fata pluta aia? Cum faci pluta aia? Ești funny. Ești foarte funny. Tu e după mami. Despre foarte mici bebei. Vezi să nu cazi în nas. Aoleu, la ce să-mi țară mă zăpăcesc. Papa says this is a baby. Papa says this is my mom with her. She also used this to water monkey. Îți place la hotel aici? Da. Ești frumos? Da. Ești foarte, foarte frumos? Dacă închidem. Nu închide, nu. Nu, închidem la hotel. Nu, e ok. Dacă vrei să mergem acasă la noi. Unde acasă? La Medina. De ce? Vrei să mergem la Medina? Nu. Mai stăm un pic, da? Da. Ok. Câteva zile și pe aia mergem, da? Câteva zile. Da, câteva zile. Vezi, nu băga apă în guriță, ok? N-am băgat. Cine s-a vășit? Fundul tău. Cine Tu. Daddy! Ce? Tu! Eu? Tu nu niciodată. Ce eu niciodată ce? Să zici că eu... A, n-ai făcut tu. Nu, tăticu, Ica a făcut. Am înțeles greșit. Am înțeles greșit. Vine caca. Alta în curul stai mea acum. Poftim. Nu mai mergi ca să nu faci pe tine. Hai. Ia vedem, este WC-ul aici? Stai să vedem dacă e WC-ul aici.